Vom deschide serviciul divin din această după-masă în numele Domnului Isus și cu imnul 637. Vorbește-mi Tu, Isuse!
Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim, Doamne, că Tu ne-ai ajutat ca din nou să putem veni în locașul Tău de închinare. Amin. Te rugăm să fii Tu prezent în mijlocul nostru prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Te rugăm să ne vorbești Tu prin servul Tău care L-ai ales în această dupămasă. Amin. Te rugăm să ne faci Tu atenți la cuvântul Tău, să ne ajuți Tu să-L putem înțelege și să-L putem trăi în viața noastră de zi cu zi. Amin. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi și pentru ce vei face în continuare. În numele Lui Iisus te-am rugat să rămâi cu noi până la venirea Ta. Amin. Amin. Tot pământul se închină înaintea Ta și cântă în cinstea Ta, cântă numele Tău. Veniți și priviți lucrările lui Dumnezeu. Binecuvântați popoare pe Dumnezeul nostru. Faceți să răsune lauda Lui. El ne-a păstrat sufletul cu viață și n-a îngăduit să ni se clatină piciorul. Amin. Să
Cu multă dragoste vă salut pe toți cei prezenți. Tuturora vă zic un bun venit la serviciul divin de după amiază. Domnul să vă binecuvinteze, să așeze bucuria mântuirii în inimile dumneavoastră. Mulțumesc copiilor pentru cântările lor. Să știți că cântările lor m-au înviorat. Azi eu mai în vârstă, mai încetuc, dar vă spun că parcă mi-a dat un elan foarte, foarte bun aceste cântări. Domnul să-i binecuvinteze, să-i facă martorii săi, să ne bucurăm de ei aici pe pământ, să ne bucurăm cu ei în împărăția lui Dumnezeu. Mă întreabă aseară o persoană, frate Petrică, despre ce ai să vorbești? Imediat am tras concluzia că, frate Petrică, cred că ai folosit tiruri în data trecută de artilerie. De data aceasta să fiu cu coiful sau să fiu cu scutul la adunare? Nu l-am asigurat că nu. Nu trebuie să vină. E un mesaj de blândețe, un mesaj de dragoste, e un mesaj care amintește de fericire. Și chiar cântecul copiilor mi-a vorbit și mie despre fericire. Mesajul din această după-amiază i-am dat titlul, de fapt este o întrebare. Când ai de gând să te împrietenești cu Dumnezeu? Versetele am din Eclesiastul capitolul 4, de la 1 la 3. M-am uitat apoi la toate asupririle care se fac sub soare și iată că cei apăsați varsă lacrimi și nu este nimeni să-i mângâie. Ei sunt pradă sâlniciei asupritorilor lor și n-are cine să-i mângâie. Și am găsit că morții care au murit mai înainte sunt mai fericiți decât cei vii, care sunt încă în viață. Dar mai fericit decât amândoi am găsit pe cel ce nu s-a născut încă, fiindcă n-am văzut toate relele care se petrec sub soare. Vedem în acest verset, sau în aceste versete, două categorii de oameni, asupritori și cei asupriți. Oameni care varsă lacrimi și oameni care așteaptă un pic de mângâiere și n-are cine să le odeie. Am constatat în decursul vieții că omul este specializat în a da mângâiere. Specialitatea asta este folosită astăzi într-un termen mai modern numită diplomație. Ei, trebuie să fii diplomat. Nu știu dacă v-ați întrebat vreodată ce înseamnă cuvântul acesta. Poate are multe înțelesuri. Dar diplomația, vreau să vă amintesc, frații mei scumpi, că este arta de a minți fără să te prindă. Diplomația este arta de a aduce în eroare o persoană și a atrage foloase către tine cel puțin 100% și către el ca să nu se prindă măcar 90% sau poate mai puțin. Iar noi de multe ori folosim diplomația pentru a mângâia, pentru a consola pe cineva. Asta este viața. Discutam cu cineva și acea persoană făcea o remarcă. Remarcă pe care o auzim astăzi în vorbirea noastră poate uzuală
și auzim foarte mult în mass media. Societatea citadină deja este împărțită în două categorii. Oameni fericiți și oameni nefericiți. Oameni bogați și oameni săraci. Dar, frații mei scumpi, aceste categorii au fost întotdeauna pe pământ. Adesea întâlnești oameni pe stradă care vorbesc singuri. Nu știu dacă dumneavoastră ați întâlnit asemenea persoane. Chiar și săptămâna trecută am văzut asemenea persoană și am adresat atenția celui care era cu mine. Ia uite-l cum vorbește. Am ocazia de multe ori să stau în mașină și să aștept. Am stat odată în mașină vreo cel puțin 2 ore și așteptam. Și eram bine plasat acolo, pentru că pe acolo trecea foarte, foarte multă lume. Și i-am urmărit în atent. Trece un om cu o ținută impecabilă. Un om care arăta bine, îmbrăcat. Dar vorbea singur. L-am urmărit dacă are cumva ceva la ureche, dacă are vreun receptor pe undeva sau așa ceva. N-avea nimic. Vorbea singur. Am așteptat încă puțină vreme și a trecut un altul. Vine un altul și își număra pe degete. Făcea socotelile, își făcea contabilitatea sau financiarul, știe ce socotea el. Nu ieșe pasența, iar o lua de la capăt. Trece unul altul, era unul foarte distrat, râdea, era fericit, se bucura. Probabil acela avea de toate, poate ăla n-avea niciun necaz. Să uite că există și din așa. Dar trece unul altul, eram lângă poșta de lângă gara mică. Și trece unul, deci, hotărât. Și la un moment dat a început să înjure. Striga cu voce tare. Eu eram afară de mașină și nu știam cumva să mă duc în mașină să mă ascund, dar mă gândeam că poate că el crede că fug de el și o ia după mine. Și am stat pitic acolo și n-am zis nimic, până când el a trecut, până ce a terminat el în jurăturile lui. Frații mei, aceasta este societatea și acestea sunt zilele noastre de astăzi. Am rămas foarte, să zic, confuz. Nu știam în ce tabără se așez pe acești oameni care vorbeau singuri. Dar cert este că asta este societatea zilelor din urmă, societate modernă. Deci, adesea găsești oameni ajunși la marginea disperării. Am auzit persoane care au venit la mine și mi-au spus: ce să fac, domnul Petrică? Copiii nu mă mai ascultă. Soțul m-a părăsit. De înțeles nu ne mai înțelegem. Infidelitatea i-a răsucit mintea și a găsit o altă femeie. Eu am rămas singură, n-am niciun sprijin. Într-o asemenea situație, viața nu are niciun sens. Ce să mai fac? Adesea am auzit copiii, frații mei scumpi, trist, chiar și din biserica noastră, exprimându-și nemulțumirea, din ce părinți se trag. Am auzit copiii, frații mei, care spuneau că ar fi vrut să aibă părinților un nume mai sonor. Și prin urmare se gândesc cum să facă ca să-și schimbe numele. E destul de dureros. Apostolul Pavel spune că în zile din urmă vremurile vor fi grele. Și câtă dreptate avea în ceea ce spune. Dar nu știu dacă dumneavoastră v-ați gândit vreodată în mod serios la cuvintele profetului Maleahi. Spune profetul că am să-l trimit pe Ilie înainte de a veni ziua mea cea mare.
El va întoarce inima părinților spre copii și a copiilor spre părinți. Spuneam că mă bucur că văd acești copii cât de frumos cântă și sunt aici în biserică lângă noi. În urmă cu vreo 30 de ani aveam un prieten în București. Făcea o facultate acolo el. Adesea mergeam la el. Îl ajutam cum puteam. Crescuse într-o familie săracă, fără posibilități materiale. Terminase facultatea. A ajuns să trăiască din banii lui, din resursele lui proprii. Tatăl îl părăsise pe el când el avea doar un an și ceva. Îl cunoscuse doar din vedere pe taică-s-o. Îl știa din vedere. Când tatăl său a auzit că el a ajuns să trăiască pe banii lui, l-a căutat tatăl. O stat de vorba amândoi. Și în final tatăl îi spune, mă băiete, n-ai vrea ca să mă ajuți pe mine cu ceva? Te rog frumos, dă-mi niște bani. Condițiile vieții mele sunt foarte, foarte grele. Și băiatul acesta îi spune tatăl său, tată, te recunosc ca tată pentru că dumneata mi-ai dat viață. Mi-aduc aminte perioada când eu eram copil, mergeam la școală ca oricare alt copil. În pauza de la ora 10, de la ora 11, ceilalți copii ieșeau, mergeau la chioșc și își cumpărau biscuite, își cumpărau o ciocolată, cumpărau ceva și erau fericiți pentru că aveau ce să scoată din buzunar și ce să mănânce. Eu mă uitam cu jind la ei. Aș fi vrut și eu să mănânc ceva, dar mai mult aș fi vrut să spun și eu cuvântul tată și n-aveam cui să-l spun. Dumneata, în această perioadă, când eu duceam lipsă de dumneata, n-ai făcut altceva decât să bei și să umbli de la o femeie la alta. Îmi pare rău, tată. Îmi pare rău de această situație în care ai ajuns. Știu un singur lucru, dumneata pentru mine n-ai făcut nimic, dar ceea ce ai făcut dumneata pentru mine astăzi face știința neprobetă. Și cu aceasta s-au despărțit. Nu s-au mai întâlnit niciodată. Nici nu s-au mai căutat. Spune profetul Maleachi, el va întoarce inima părinților spre copii și a copiilor spre părinți. Dacă a fost vreodată, frații mei scump, nevoie de Ilie, să știți că acel timp este astăzi. A-l respinge pe Ilie este egal cu a refuza pacea, egal cu a refuza fericirea. Și din nefericire astăzi s-a produs o prăpastie între generații. O prăpastie între tineri și bătrâni, o prăpastie între copii și părinți. Astăzi este timpul, frații mei, când tinerii sunt emancipații societății. O spun cu scuzele de rigoare pentru că am auzit de atâtea ori rostindu-se niște cuvinte. Bătrânii sunt înapoiații societății. Îmi pare rău că trebuie să o spun, dar le spun din ceea ce am auzit de la alții. Astăzi este nevoie de Ilie. El va veni și va întoarce inima părinților spre copii și a copiilor spre părinți. Deci Ilie va reface unitatea, va concilia părțile. Lipsa lui Ilie, frații mei, cum notați-vă, este lipsa lui Dumnezeu din viața noastră. Din viața mea și din viața dumneavoastră. Ceea ce le oferiți astăzi copiilor, copiilor noștri, copiii pe care i-am auzit, exact acest lucru vi-l vor da ei înapoi când vor crește. Și sfatul meu este
De fapt, și sfatul lui Dumnezeu, oferiți-le iubirea. Îmi aduc aminte, îmi povestea un prieten din Craiova, în urmă cu vreo 30 de ani, venise la mine, dormise la mine. Și spune el, într-o dimineață mă grăbeam să prind trenul de 5:30 ca să mă duc la București. În fața gării era statuia luptătorilor căzuți în primul război mondial. Pe suclul statuiei stătea un copil de 10-12 ani, desculț, murdar, cu hainele lui zrențuroase. O flacără plăpândă a unui carton îi încălzea picioarele. Era dis de dimineață, 5:30. În trecere m-am uitat la el. Nu știu de ce, dar i-am zâmbit. L-am și salutat în trecere. Am ajuns la casa de bilete. Stam la rând. Simțeam că cineva mă urmărește cu privirea de acolo de la rând. Și am întors capul. Era copilul pe care îl văzusem pe soclu statuii. Și când am întors capul, copilul îmi zice, domnule, mi-ai zâmbit când ai trecut. De ce mi-ai zâmbit și de ce mi-ai zis bună dimineața? Și el spune, nu știam ce să-i răspund. M-au luat pe nepregătite. Și l-am întrebat, dar ce te-a supărat salutul meu și zâmbetul meu? Te-am deranjat cumva? După care el pune privirea în pământ și cu lacrimi începe să vorbească. Doamne, părinții pe mine m-au părăsit. Încă de mic. Eu nu am pe nimeni. Pe mine de mult nu m-a mai salutat nimeni. Mie nu mi-a mai zâmbit nimeni de multă vreme, ci pe mine toată lumea când mă vede mă înjură. Toată lumea mă aleargă. Domnule, îți mulțumesc mult pentru acel zâmbet și poate ne vom mai întâlni. Frații mei, oferiți-le iubirea. Oferiți-le iubirea, pentru că iubirea este medicamentul ce neutralizează otrava emoțiilor dăunătoare. Pentru că a fi iubit prețuiește mai mult decât aurul și argintul. Iubirea este o plantă, așa cum spuneam, care trebuie să crească și să se dăruiască, frații mei scumpi, pentru că ea are originea în Dumnezeu. Victor Hugo spunea la un moment dat că a iubi înseamnă a vedea fața lui Dumnezeu. Pablo Neruda spunea că dragostea se naște cu un surâs, crește cu un sărut și se termină cu o lacrimă. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Mântuirea aceasta noastră, frații mei, a făcut-o datorită iubirii sale. Atât de mult a iubit lumea încât l-a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Legat de această iubire, frații mei scumpi, profetul Zaharia vine cu o întrebare. Nu știu câți ați analizat-o dumneavoastră vreodată. De ce ai veșmintele roșii? De unde vin aceste răni? Ce le ai? Unde le-ai primit? Și el răspunde, sunt texte cunoscute, dar nu știu cât de profund v-ați dus în analiza lor. Și el răspunde, în casa celor ce mă iubeau, le-am primit. Frații mei scumpi, care este starea de spirit a celui ce rănește în timp ce iubește?
Cine poate răni în timp ce iubește? Dacă iubești o persoană, cum poți să o rănești? Un prinț iubea o fată. Nici o problemă în aceasta. Nu era singurul care a mai iubit fete. Dar fata nu îl putea iubi pe el. Pentru că fata era sora lui. Ceea ce prințul a numit iubire a zămislit un plan odios. Și anume, că el ar fi răpus de o boală grea și cumplită. Și că leacul n-ar fi altul decât o turtă pregătită de fată, sub privirile atente ale prințului bolnav, pentru ca rețeta să fie respectată în totul. Profitând de buna ei credință, de singurătatea ce și-a asigurat-o, prințul Michel, să-i zic așa, o batjocorește, o rănește, ba poate o și maltratează, o aruncă afară, se poartă în modul cel mai grosolan. Și în cele din urmă, fără rușine, o urăște mai mult decât a iubit-o la început. Și acestea poți să-i pui întrebarea. Unde ai primit aceste răni? Ce ar fi putut să răspundă ea? În casa celui ce mă iubea. Cine poate iubi în felul acesta? În primul rând, bolnavii, frații mei scumpi. În primul rând, psihopații, fanaticii, toți aceștia care din dragoste jignesc, torturează și își ucid iubirile. Astfel de om trebuie să fii ca să faci așa ceva. Apostolul Iacov vorbește despre o înțelepciune care dă naștere la o astfel de iubire. Și spune că astfel de iubire sau astfel de înțelepciune este firească, pământească și drăcească. Oameni de felul acesta pot să facă și să însușească asemenea iubire. Oamenii aceștia n-au absolut nimic cu Dumnezeu. Și problema este dureros că omenirea o îmbrățișează cel mai mult pe aceasta. Și astfel de iubiri le numesc aventuri. Pe când iubirea divină este neglijată și de cei mai mulți este chiar uitată. Și pun întrebarea, frații mei, o pun nouă către creștini, pentru că suntem creștini. Unde sunt valorile iubirii? Unde sunt valorile predicii de pe munte? Unde Iisus rostește fericirile? Vă aduceți aminte acea experiență dramatică cu evreul acela, Simon Wiesenthal, era prezentat odată într-un studiu. În infermeria lagărului de la Auschwitz. Era internat un ofițer sesist. Starea lui de sănătate era foarte, foarte gravă. Omul e pe moarte, era pe moarte, se chinuia foarte mult. Era neliniștit și ar fi dorit să moară, dar moartea nu venea. Și chinurile erau groaznice. Numele acestui ofițer sesist era Carl.
Prin curtea infermeriei, la munca de corvoad, era folosit un evreu care și-a așteptat și el rândul ca să fie băgat în camera de cazare. Deodată infirmiera îl vede, nu știu dacă bine mă exprim, și îl cheamă și îl întreabă: ești cumva tu evreu? Și acesta răspunde: da, sunt evreu. Atunci hai cu mine. Și îl duce la patul acestui ofițer sesist. Și acesta se prezintă. Îi spune: mă numesc Carp. Îi povestește un istoric foarte tragic. Eram în Ucraina, spune el. Ne retrăgeam din fața rușilor. În lupta noastră cu rușii am pierdut 30 de soldați germani. Ca o răzbunare a acestui fapt, am prins 300 de evrei pe care i-am găsit prin satele astea, prin care am trecut. I-am băgat într-o casă, i-am înghesuit acolo, o casă cu etaj, după care am aruncat pe acea casă benzină și i-am dat foc. Oamenii, ca să se salveze, săreau pe geamuri afară, iar eu stăteam atent și cu mitraliera eu omoream pe cei ce săreau. Nu știu cine ești, spune ofițerul, dar știu că ești evreu. Știu că ceea ce am făcut este îngrozitor. Moartea celor 300 de evrei mă urmărește. Sunt torturat de vinovăția mea. În lungile nopți în care mi-aștept sfârșitul, simt nevoia să mărturisesc unui evreu tot ceea ce am făcut. Simt nevoia de iertare, simt nevoia de eliberare. Știu că cer prea mult de la tine, dar fără de răspunsul tău nu pot să mor. Și pentru mine ar fi mult mai bine dacă aș muri. Și Simon, evreul acesta, se smulge din mâna lui fără să-i spună niciun cuvânt. Și lasă pe Carl, pe omul acesta, să sufere mai departe. Dar la puțin timp de la acest lucru, evreului a început să-i lucreze conștiința. A început să aibă mustrări de conștiință. Nu se putea împăca cu sine însuși. Și povestește lucrul acesta la 32 de oameni, psihologi. Și întreabă: voi ce ați fi făcut dacă erați în locul meu? Răspunsul: 6 din acești oameni au spus că a greșit. Iar 26 au spus că au procedat foarte bine. Și culmea era că toți 32 erau creștini. Și vă întreb, părerea dumneavoastră, Dumnezeu l-ar fi iertat pe acest sesist pentru cele 300 de crime? Dacă și-ar fi mărturisit lui Dumnezeu? Sau poate le-o mărturisit și și-o ceri iertare? Părerea dumneavoastră, ce spuneți? L-ar fi iertat Dumnezeu? Da, l-ar fi iertat. Manase a făcut doar mai puține? Manase a făcut mult mai multe. Da, frații mei. Și atunci vă întreb, unde sunt valorile de pe muntele fericirii? Unde? Pentru că predica de pe muntele fericirilor este steaua polară a învățăturilor lui Iisus. Imaginați-vă, frații mei scumpi, Irod în acel timp omoară 2000 de iudei, distruge un oraș din temelii. În aceeași perioadă Pilat măcelărește niște galileene împreună cu jerfe. În aceeași perioadă romanii mișunau în țară, înălțându-și vulturul ca steag, obligând pe autohtoni să-i ducă bagajele o milă. În timp ce aveau loc aceste reprasalii, Iisus pe munte spune: iubiți pe vrăjmașii voștri, faceți bine celor ce vă urăsc, binecuvântați pe cei ce vă blastămă. Imaginați-vă reacția celor ce ascultau.
Cei ce ascultau, ce credeți că ce spuneau? Omul acesta e nebun. Cum adică să-l iubești pe vrăjmaș? El îți face rău, iar tu să-l iubești, tu să-l binecuvintezi. Frații mei, Iisus ne spunea, ferice de voi dacă faceți. Predica iuluia, mesajul infuria, solia lui Iisus îi jignea. De ce? Pentru că ea era un principiu ceresc, principiu care se chema iubire. Și fără acest principiu, frații mei, cum nu poți avea fericire. De aceea spune Dumnezeu, împrietenește-te cu Dumnezeu. Vei avea pace și te vei bucura de fericire. Citeam, frații mei, despre niște staruri. Și cred că dumneavoastră ați citit sau poate ați auzit. Care aveau de toate. Nu le lipsea absolut nimic. Dar n-aveau fericire. Am citit despre Marilyn Monroe. Și în ceea ce am citit acolo sublinia, zice, e simbolul cinematografiei americane. La vârsta de 36 de ani se sinucide. E așa cum spunem noi românii, un pumn de barbiturice sau nu știu cum îi spune. Și după care s-a culcat și s-a trezit mort. S-a trezit mort. De ce? Avea de toate. Virginia Woolf, la 27 de ani, scumpii mei frați, devine un simbol al scriitorilor englezi. Avea absolut tot ce îi trebuia. Avea bani, avea sănătate. Dar spunea că n-avea fericire. Își umple buzunarele cu pietre, ba mai ia un palton să fie destul de greu, îl umple și pe el cu pietri și se aruncă în apă și se sinucide. Iolanda Cristina Gigliotti, e o persoană pe care o știe toată lumea, noi o cunoaștem în lumea muzicală ca fiind Dalida. Cucerește tot ce se putea cuceri pe acest pământ în materie de muzică. Toate discurile. Nu știu câte există, dar știu că începe cu discul de argint, se termină cu platină. Toate le-a cucerit. Avea de toate. Și lasă un bilet prin care își cere scuze de la toți și spune că viața pentru ea nu mai are niciun sens. Ea nu mai are de ce trăi. Pentru că trăiește fără rost. Pentru că nu-i fericită. Frații mei, împrietenește-te cu Dumnezeu. Vei avea pace. Te vei bucura de fericire. Lucrul acesta i l-a spus Elifaz lui Iov. Și îl spune Dumnezeu și dumneavoastră. Mi-l spune mie și fiecare. Citeam despre un evanghelist. Era în orașul São Paulo. Orașul acesta, brazilian, are o populație mai multă decât populația României. São Paulo. După o serie de evanghelizări, numele lui este cunoscut. Și un om foarte bogat din acel oraș îl caută. Vrea să aibă o întâlnire cu el și să discute cu el. Și spune evanghelistul, mi-a fixat o întâlnire la un restaurant. Toate lucrurile erau deja puse la punct. Un ospătar m-a așteptat la ușă, ca atunci când apar să mă duc în separe unde era el. Și mă duce acolo. Imediat cum am intrat înăuntru, omul bogat preia frâiile discuției, spunându-mi din start, domnule, pot să cumpăr orice de pe pământ. Pot să obțin lucruri pe care alții doar visează că le au sau că există. Însă când vine noaptea, eu nu pot să dorm. Sunt nefericit. Mă simt ca un fugar care este urmărit, ca unul care urmează a fi prins. Nu am liniște oriunde m-aș duce și orice aș face. Nu sunt dator nimănui cu nimic. Te rog frumos, spune-mi ce îmi lipsește.
dar te rog frumos, din start îți spun, nu-mi cere să devin membru al bisericii tale și nici să nu-mi vorbești despre Iisus. Atitudinea lui m-a surprins, spune evanghelistul. Era un om foarte, foarte influent. Era cunoscut în toată Brazilia, în orice colț de țară, în orice colț din acea țară. El acum stătea în fața mea, mă ruga să-l ajut, dar nu vroia să audă de Iisus. Și în replică omul spune, voi nu știți altceva decât să vorbiți despre Iisus, despre credința voastră. Iar eu l-am asigurat că pot să vorbesc cu el despre bursa de valori. Iar l-am asigurat că pot să vorbesc cu el despre obligațiuni. Pot să vorbesc cu el despre prețul dolarului, despre prețul barilului, despre spor, despre orice ar vrea el. Și am început să am discuții cu el. Dar spune, da, tu, însă mi-ai pus o întrebare precisă. Ce îmi lipsește? De ce nu sunt fericit? Și nu vrei să auzi de Iisus? Și atunci am spus, cu toate riscurile, fericirea este să te apropii de Dumnezeu și să-L faci locul tău de adăpost. Sunt convins că tu nu ai nevoie de acțiuni, tu nu ai nevoie de călătorii, tu nu ai nevoie de cultură pentru că toate le ai. Însă tu ai nevoie de dimensiunea spirituală a vieții. Tu ai nevoie de a-L cunoaște pe Iisus. Pentru că Iisus este minunat sfernic. Iisus este Dumnezeu tare. Iisus este Părintele veșniciilor. Iisus este Domnul păcii. Deci știu, dacă ți-aș spune ție că rezolvarea ta o găsești în India, imediat ai luat câteva milioane de dolari și avionul privat și te duci în India. Ți-ai rezolvat problema. Frații mei, la început acest om, când era tânăr, plin de ambiții, de aspirații, credea că pentru a fi fericit ai nevoie de bani. Și ia uite, acum la final, omul acesta avea de toate. Avea bani și a atins ținta, era multimiliardar. Dar nu avea fericire. Și acesta este portretul clasic al omului modern. După aceste lucruri aleargă omul în zilele din urmă. Și vreau să vă amintesc, banii înseamnă putere. Banii înseamnă mamă și tată. Ai bani, ai mamă și tată. Banii învârt lumea. Banii distrug viața. Banii pătează conștiința. Banii răstoarnă guverne. Apostolul Pavel spune că așa va fi generația din urmă. O generație iubitoare de sine, iubitoare de plăceri și de bani. Însă nu uitați, cine cugetă la cuvântul Domnului, găsește fericirea. Să nu uităm, statistica spune lucruri îngrozitoare. Pe lângă cei bogați, în fiecare seară, 800 de milioane de oameni merg la culcare cu stomacul gol. Pe lângă cei bogați, spune statistica, în fiecare secundă pe mapa mond moare un om de foame. Banii sunt importanți. Dar cât despre mine, frații mei, spun, fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Acesta este cel mai important lucru. Împrietenește-te cu Dumnezeu ca să ai pace și ca să fii fericit. Iar fericirea, să știți, nu stă în belșugul vieții de pe acest pământ. Nici de cum, dacă gândiți așa, să știți că vă înșelați. Dumnezeu spune un lucru foarte clar, fie că ești bogat, fie că ești sărac, mai degrabă, mai târziu, de judecată nu vei scăpa. Tânăr și bătrân, vrei, nu vrei, vei da socoteală în fața lui Dumnezeu de viața pe care ai trăit-o în trup.
Profetul Daniel spune și amintește, mulți, și aș putea să spun că toți, ne vom scula ca să dăm socoteală. Unii se vor scula pentru viață veșnică, iar alții pentru ocară și rușine veșnică. Tânăr și bătrân aleargă spre bara judecății lui Dumnezeu. Facă bunul Dumnezeu, dacă vrei să fii fericit, apropie-te de El, fă locul tău de adăpost. El te va binecuvânta, îți va aduce fericire aici pe pământ și îți va aduce fericire veșnică. Ție să-ți ajute Dumnezeu și mie și fiecăruia. Doresc din inimă la toți. Amin. În numele Domnului Iisus închidem serviciul divin din această dupămasă cu imnul numărul 94. În timp ce pianul va intona melodia, se vor strânge darurile pentru Tabita.
Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim că și în această oră ne-ai adus de aminte că Tu, Doamne, ești dispus să ne primești din nou pe noi. Amin. Te rugăm, Doamne, ajută-ne ca părinți și ca și copii. Ajută-ne să ne putem apropia unii de alții prin Amin. Iubire. Ajută-ne, Doamne, să ne putem apropia de Tine tot din iubire. Amin. Ajută-ne, Doamne, să recunoaștem că acea iubire pe care ai arătat-o Tu, Doamne, pentru noi, a dat roade și noi ne putem apropia unii de alții și de Tine tot din iubire. Amin. Te rugăm, Doamne, să ne binecuvântezi inimile noastre, curățește-le de orice ură și te rugăm, pune în ele iubire de la Tine. Amin. În numele Fiului Tău, Iisus Hristos, te-am rugat. Amin. Amin.